Bună ziua și sunteți bun venit la Urban Groove. Bine vă regăsim, oameni buni, la un nou episod aici la mine pe canal din seria noastră minunată și mirobolantă de GTA San Andreas Multiplayer pe serverul nostru preferat rpg.bălinuț.ro. IP-ul serverului găsiți în descriere alături de referalul meu dacă vreți să vă apucați pe server să ne jucăm aici și frumos împreună toți, să facem să fie bine, să nu fie rău. Cu ocazia asta vreau să vă spun și vouă sărbători fericite. Pentru că ieri n-am apucat să filmez nimic și n-am apucat să vă zic astăzi cu o zi mai întârziere, dar nu e problemă că încă sunt sărbătorile, deci sărbători fericite și să aveți parte de tot ce vă doriți voi alături de familie și cei dragi. Bun, ce vreau să facem astăzi în clipul nostru minunat și mirobolant de GTA San Andreas. Vreau să vă arăt ce am făcut ieri. Am făcut puțin raport așa. Și mai avem de făcut niște etichete care vreau să le facem pe clip, dar nu acum. Dar am făcut niște crate-uri. Am făcut un emote crate, un worker crate, 2 premium și 10 moonlight. Și astăzi pe clip vreau să le deschidem pe toate. Să vedem ce ne pică, poate ne pică ceva mișto rău pe clip. Și după aceea vreau să facem poate un pic de raport, dar vreau să discutăm între timp despre facțiunile de pe server. Vreau să dau și eu așa un pic cu părerea despre facțiuni și vreau să vă ajut pe cei care nu prea știți cum, mă rog, să vă ajut e mult spus, vreau să vă explic un pic cam ce aveți de făcut ca să intrați într-o facțiune. Bun, dar înainte de asta, hai să vedem puțin o chestiuță, înainte să trecem la treabă cu clipul ăsta minunat. Vreau și eu să dăm un pic duty. Să vedem dacă sunt suspecți. Ba, ei toți sunt cu antedunul. Ok, ne punem puțin pe Uduty. Pac. Ne-am pus un pic așa pe Uduty, să fie bine, să nu fie rău. Și hai să vedem unde să mergem noi să deschidem criturile. Că vreau să aleg așa o locație mai exotică, să dea bine pe clip. Cu ce mergem? Hai să mergem cu LG-ul ăsta nebun, că până acum am mers tot cu info. Zic să mergem și noi cu nesimțita asta de mașină. Ia uitați-mă, fraților, ce nebunatică e. Păi cum bă n-am fiol? Ce, cum nu se poate așa ceva? Service. Mecanic. Hai, poate ne vine și nouă mecanic. Of, ce voiam să merg într-o locație mai exotică, așa să deschidem crate-urile. Nu știu, așteptăm aici până vine mecanicul, le deschid între timp. Hai, lasă așa că Azachelul face pana prostului. Dau un pui meu, lăsăm așa. Mergem și noi cu infernul ăsta bombă rău, aproape full. Îi dăm așa neon. Vreau să-i pun neoanele. Vreau să-i pun neoane yellow. Pac. Și rainbow. Rainbow. Și băgăm ăsta yellow, că l-avem deblocat. Ia uitați-mă, fraților, ce bine dă. Bun. Hai să vedem unde mergem ca să deschidem și noi crate-urile alea nebune. Și între timp, hai să discutăm un pic despre facțiuni. Care e faza cu facțiunile? Cu toții știm că cele mai dorite și cele mai poftite și cele mai minunate facțiuni sunt astea așa, gen Hitman, PD, mă rog, și prin PD mă refer la Police Department și restul ce ține de departamente, gen FBI, National Guard, etc. Deci cam astea sunt cele mai dorite facțiuni în mare parte. După aia vin facțiunile astea mai puțin dorite, care da și ele sunt interesante, cum e, nu știu, TTC-ul, cum e Taxi, cum e School Instructors, restul deja, gen, paramedicul nu prea e, vă zic sincer, mie paramedicul nu-mi place absolut deloc. Pur și simplu e foarte plictisitor în paramedic. Hai să salutăm pe băieții din clan, am uitat. Re băieți, băieți. Ziceți re că filmez. Așa. Deci paramedic nu am fost și nici nu vreau să fiu. Mie mi se pare o facțiune foarte plictisitoare, părerea mea. Decât vii aici și stai acolo să dai heal și cam atât, te plictisești teribil. Dar, bine, e o facțiune foarte bună, nu mă înțelegi greșit. Să vă faceți FH-ul frumos. Stați și voi un paramedic, e ușor rău. Faceți și voi rank 5 și cam aia e, ați scăpat.
Bun, acum ce voiam să zic despre facțiuni. Pot să-mi dau și eu un pic cu părerea, pentru că am avut și eu niște facțiuni pe serverul ăsta. Am avut FBI rank 5, am avut pe alt cont, am fost LSPD parcă rank 4, pe contul ăsta cu sunt, uitați, raport. Sunt LVPD rank 5, am fost TTC, în TTC am stat până la rank 3. După aia am ieșit că nu prea mi-a plăcut. Am fost hitman de 2 ori. Din păcate am fost cam neglijent și am ieșit pe inactivitate slabă, în sensul în care n-am făcut cele 3 ore la raport și am fost dat afară, dar vă zic că Hitman e aproape facțiunea mea de suflet, am fost de 2 ori, dar te plictisești, adică faci primele contracte la primele câteva rancuri, dar după aia eventual te plictisești, mai ales când ai de vreunul care, bă frate, fuge toată harta cu inf, cu 700 de stage-uri, nu mai prinzi. Și nu, o să te plictisești. De-aia zic, cam astea sunt cele mai dorite facțiuni, gen PD-ul, gen departamentele și Hitman. N-am zis nimic de Mafii, pentru că deja la Mafie e cu totul și cu totul altceva. E cu dus și întors. De Uber și de Yango n-am zis, pentru că sunt cam același lucru ca și cu taxi și mai e News Reporters, care News Reporters n-am fost. Nu știu cu ce se mănâncă, deci nu prea pot să-mi dau cu părerea. Știu doar că dai anunțuri, faci live-uri, cam atâta. E o facțiune bună să te faci cunoscut pe server, dar în rest cred că e cam boring. Și din ce am înțeles e destul de grea, că sunt o grămadă de post hunter, trebuie să scrii corect și așa mai departe. Hai să hai să luăm și noi un suspect cu wanted până ce are drive-by. Hai să luăm și noi un suspect cu wanted până mai vorbim aici. Bun, deci am stabilit cam care sunt cele mai dorite facțiuni de pe server. În departamente, Hitman, poate și în Mafie să zici, dar nu, cred că la atâția player e cam greu în Mafie, că nu prea se fac wall-uri. Bun, părerea mea despre facțiuni e că ar trebui puțin actualizate, nu știu, ele sunt super mișto așa cum sunt, dar ar trebui puțin actualizate și prin puțin actualizate mă refer la ce poți să faci în ele. De exemplu, mi se pare că pe serverul ăsta Hitman nu e foarte restrictiv. În afară de sniper și cuțit nu prea ai ce să faci. Ok, s-a pus AFK. Da, în afară de sniper și cuțit nu prea ai cum să faci contracte. Ceea ce mi se pare un pic boring, pentru că pe alte servere știu că puteai să faci și cu ăsta, cum se cheamă, cu MP5 știu că puteai să faci și cu SD pistol, care, bă fraților, SD pistolul e ăsta, care nu, în caz că nu știți la ce mă refer, taser. Ăsta e SD pistolul. Hai să băgăm pe băiatul ăsta în jail. Am au fost și cu tine. Așa. Opa, o neconformare ordin. Wanted. Hai pe bune, frate, chiar trebuie să mă bușești. Așa. Ce ziceam că m-am pierdut? Așa, în afară de sniper și cuțin nu prea ai cum să faci contracte și mi se pare de prost gust. Adică ar fi trebuit să poți să faci și cu MP5, ar fi trebuit să poți să faci și cu SD pistol. Nu știu, să fie situații în care să poți să faci cu SD pistol. Nu știu, dacă țita e AFK în casă și e cu spatele la... e cu fața la perete, să poți să-l omori cu SD pistol. Sau nu știu, dacă ținta e, nu știu, într-un biz, gen, nu știu, în bancă, să poți să intri după el, să poți să-l omori cu SD pistol. Ar fi fost super fain. Ia. Da? Pentru sunt U-Duty. Am voie. Duty undercover. Mă rog. Fă-mi boss dacă vrei. Da, boss, nu ai voie. Da, bine. Eram Duty undercover, am voie să te omor. What the fuck. Bun, cam asta ar fi cu Hitman-ul, asta mi-ar place să facă, să poți să folosești de pistol MP5, dacă cineva, de exemplu, nu știu, e în bancă, cum, na, e în bancă, face și o afacere,
stai 7 ore până iese să-i dai cu sniperul și când o ieșit, o fugit cu info, nu-l mai prins. Și nici cuțit nu poți să-i dai, pentru că vezi tu, Doamne, trebuie să fie afecat când i-o dai cu cuțitul. De-aia zic, ar fi fost cool să poți să mergi cu SD pistolul și să-i o dai acolo frumos. Foarte fain. Încă o chestie, la PD, de exemplu, mi-ar fi plăcut să poți să stai și cu radarul. Am mai zis-o și în primul clip, parcă, și mi se pare super, super mișto să poți să stai cu radarul, bă, frate. Deci ar fi super fain. Nu știu, să poți să... Asta nu știu dacă merge. Să poți să dai amenzi la mașinile care nu sunt parcate ca lumea. Și asta mi s-ar părea super fain. Nu știu dacă se poate, dar ar fi super fain să se facă așa ceva. Ar fi o minune. Și n-ar fi ceva nou și ceva și mai așa, mai interesant. Hai să mergem după băiatul ăsta care e runner. Să vedem, poate îl prindem până mai discutăm noi pe aici. Și cam asta ar fi ideea cu facțiuni, să se actualizeze puțin. Cum a făcut School Instructors, îmi place super mult cum e testul acum în School Instructors, e super interesant. Să se mai actualizeze și... Opa, ce avem? Robbery. Hai să mergem după ăștia cu rob. Ăștia doi sunt împreună. Ia să mergem noi după băieții ăștia cu rob care sunt în SF. Da. Da, zic, să se actualizeze facțiunile, să bage chestii noi, ar fi super, super fain. Mă refer la astea mai dorite, cum e Hitman, cum e PD, și la mafie, să poți, nu știu, să răpești oameni sau să poți să dai bani cu camătă, ar fi super fain. Și dacă nu înapoiezi banii, să poți să te omoare, nu știu, mafioții, când vor ei. Gen, să nu te lase să joci până nu înapoiezi banii. Să nu poți să le faci post sau ceva de genul. Adică sunt idei, bine, asta e o idee spontană, nu mă luați acum la mișto, că, frate, că n-ai putea să joci și nu știu ce. Nu știu, sunt idei care mai pot să fie prelucrate, eu doar am dat așa ca o idee. Bun, acum ziceam cum fac să vă ajut să intrați în facțiune. La ce mă refer? Cum să vă ajut, adică să vă dau sfaturi. Păi, în primul rând, trebuie să aveți ore jucate, dar nu super multe. Important e să aveți ore jucate în ultimele 7 zile, asta e important. De exemplu, în poliție cu 5 ore jucate sau 6 ore jucate în ultimele 7 zile, eu zic că vă acceptă lejer. Încă o chestie care nu prea cred că se aplică decât la Hitman e să trebuiască să aveți rank 5. Deci dacă vreți să aplicați Hitman și să aveți spor, să vă accepte, trebuie să aveți, frate, un rank 5. Minim un rank 5 pe cont. În PD nu cred că e nevoie. Însă asta cu Hitman nu e cu dus și întors, pentru că eu vă zic sincer, puteți să vă uitați pe panel. Eu când am aplicat în Hitman, am ieșit din TTC cu rank 3. Și în rest n-am mai avut facțiune pe cont niciodată. Deci, nu știu ce să zic. Poate să fie actualizat de atunci, de-aia vă zic că am mai auzit discuții pe server. Deci aveți nevoie de un rank 5 ca să intrați în Hitman într-o facțiune, nu contează de care, ori în poliție, ori în FBI, ori într-o facțiune pașnică, taxi, paramedic, nu contează. Și cel mai important, să aveți aplicația faină, bă, fraților. Că eu cred că aici greșiți foarte mulți. Că faceți aplicația ori la mișto, ori nu scrieți ca lumea, ori nu puneți virgule. Am văzut că foarte mulți faceți așa, scrieți cuvânt, virgulă și după aia, nu știu, ori scrieți legat, ori scrieți cuvânt, spațiu, virgulă și după aia de virgulă aia scrieți. Nu, frate, nu așa se face. Se scrie cuvânt, virgulă, se pune spațiu și apoi scrie în continuare. Asta, deci, liderii se uită enorm de mult la chestii de genul. Trebuie să aveți, efectiv, o aplicație frumoasă. Nu trebuie acum să scrie, și să nu fie copiată. Nu trebuie să înfloriți că sunteți nu știu ce și nu știu ce. Pur și simplu scrieți cum sunteți voi ca persoană. Scrieți ce vă place să faceți, vă scrieți câți ani aveți, numele real, tot real, nu copiat, și vă garantez că nu are cum să nu vă accepte. Scrieți și voi acolo mai multe rânduri, să vadă omul că ați scris. Puneți și voi diacritice, eu așa am făcut. Vă zic sincer, îmi fac aplicația frumos într-un not pe ceva, am intrat pe Google, am căutat site-ul ăla de îmi pune diacritice, mi-am pus diacritice, să atent la liniuțe, să atent la semnele de punctuație, scriu acolo câteva rânduri să se vadă un pic mai, că e mai stufoasă aplicația,
Și aia, mă, frate, n-are cum să nu vă accepte. Faceți și voi acolo 5-6 ore în ultimele 7 zile. Acum bine, să nu aveți și voi bani pentru cheat sau pentru înjurat admin sau alea pe profil. În rest, vă dați seama. Cam astea secretele, că nu cine știe ce secrete. Trebuie să faceți și voi aplicația acolo frumoasă, cu diacritice, cu semne de punctuație, cu liniuțe, cu tot ce trebuie. Trebuie să aveți acolo 6 ore jucate, măcar. Și trebuie să aveți asta pentru Hitman măcar un rank 5. Pentru PD nu cred că e nevoie de un rank 5. Acum depinde și de lider. Și să nu fie aplicația copiată, să nu... Nu știu, să nu scrieți la Miștonia că îmi place să beau suc. Asta dacă o să se uite cineva la clip știe despre ce e vorba. Un prieten. Îmi place să beau suc și sunt un băiat simplu. Nu, frate, așa, scrii și tu ce îți place să faci în sens hobby-uri și așa. Că joci fotbal, că îți place să desenezi, că ai fost la nu știu ce concursii l-ai câștigat, că ce planuri ai de viitor. Chestii de genul. Cam cum ești tu ca persoană. Îți crești tu calitățile și cam despre aia e vorba. Așa aplicați și voi și vă acceptă, vă garantez eu că vă acceptă. Acum partea a doua e că trebuie și voi să învățați, fraților. Măcar 30 la... Nu, bine, acum vă dau un exemplu prost. Trebuie să învățați din regulament măcar 80% să știți cât de cât. Acum nu învățați ca la școală. Hai să mergem după băieții, fiți atenți ce schemă le fac. Spawnă un elicopter de clan. Deci ia fiți atenți. Spawn. Îl tragem la noi. E voie, dacă vă întrebați ce fac acum, e voie. Nu e interzis. Hai, mă, frate. Ne punem repede în elicopter, că băieții n-au de unde să știe. Noi suntem uduti acum, să nu uităm. Hai că s-a tras. Bine, mi-a sărit mouse-ul. Bun, nicio problemă. Să vedem. Băiatul ăla o să fugă acum, nu cred că îl mai putem lua. Nu știu cum să fac. Mă pun duty, deci fiți atenți. Slash-ul duty, slash duty. Ne punem duty normal, mergem noi frumos aici. SVF pack. Luăm Maverick-ul. Și mergem pe el, tata. Vai de mine, e-mail. El mi-a făcut mie post, mă, frate. Doamne. Lasă, nu-i nimic, că îi punem acolo dovada că eram o duty. Să nu zică că... Nu știu ce. Wanted. Hai că nici nu m-am făcut de râs pe clip, mă, băieți. Ah, fugi al meu, n-are rost. N-are rost să-l mai alergăm. Nu o să fiu sancționat, dar ok. Bun, hai deschidem și noi crate-urile și să încheiem. Punem și noi capăt aici la clip, că deja e destul de lung, e lung rău. Ia să vedem. Open crate. Le luăm așa frumos. Ia. Începem cu emote crate-ul ăsta. Hai odată, frate, ce-mi dai? PP-uri? Ah, ți-am lucky. Open crate. Workers crate-ul acum. Hai să vedem ce ne pică. Un skin worker mi-ar place sau nu știu, ceva așa mai interesant, nu știu.
nu job boost, frate, că eu nu fac job boost server. Na, aiurea. Hai deschidem astea premium acum. Să vedem și noi cine dă. Mamă, milionarii voucher de ăla, ce bine ar intra. Hotring premium. Frumos, frumos, frumos. Hotei. Posibil să-l dăm la cineva. Nu știu încă. Să vedem, mă mai gândesc. Poate îl fac eu. Dar cel mai probabil o să-l dau la cineva. Hai să vedem cine mai pică. Ce e ăsta, mă, frate? What? Habar n-am ce e ăsta, dar ok. Ia să vedem. Ce ne pică? Poate face niște PP-uri din astea 10 mult credituri. Doamne ajută. Hai să vedem. Poate ne pică, nu mai știu cum se cheamă prostia aia de ne dă 10.000 de PP-uri. Deci 10.000 de PP-uri să intre la băiatul în cont ar fi o nebunie totală pe clip. Ar fi cel mai bombă clip din lume. Ok, job boost. Vă zic sincer că eu nu fac job. Nu mă joc pentru avere pe serverul ăsta, mă joc pentru facțiune, mă joc pentru vibe, mă joc pentru oameni, pentru prietenii pe care i-am în clan. Cu ocazia asta îi salut pe toți, și pe Teo, și pe toată lumea din clan. Deci am zis de Teo pentru că e fondatorul la clan și mi-a venit în minte. Haide, mă, frate, să vedem cine mai pică din crediturile astea nebune. Și după aia și punem capăt la clip, pentru că am filmat destul de mult. Bun. Cam asta e ideea cu facțiunile. V-am explicat care sunt cele mai dorite facțiuni, v-am explicat care e ideea cu facțiunile, cam ce trebuie să faceți ca să fiți acceptați. Dacă faceți ce v-am zis eu aici, sunt destul de sigur că o să fiți acceptat în orice facțiune. N-are cum să nu vă accepte. Deci numai prostii, numai tichete aiurea mi-a picat. Ar fi fost bine să-mi pice măcar un PP acolo. Un epic voucher, ceva. Ok, un voucher rar. Hai că nu e rău. Asta parcă era de 50 de PP-uri, nu mai știu. O să pun... E lung clipul, e deja de 22 de minute, dar nu e problemă, că o să pun niște timestamp-uri acolo pe YouTube. Cine vrea să se uite la partea când iau post, când îmi face la post, că sigur o să se uite lumea dacă pun în titlu. Cine vrea să se uite la partea când deschid crate-urile, cine vrea să mă asculte pe mine cum vorbesc despre facțiuni, nu știu. O să pun acolo niște timestamp-uri, oricum probabil nu o să se uite nimeni la tot clipul și mă întristează un pic gândul ăsta pentru că eu chiar muncesc la clipuri, dar nu e problemă, keep grinding, mergem mai departe și poate într-o bună zi o să se uite cineva la clipurile mele cap-coadă. Bă, dar dibica, bă, din 10 mult ai crate-uri nimic, mi-a picat acolo 50 de PP-uri și cam atât. Sau, nu mai știu. Epicul, da, e ăla cât de 50. Da, păi cam atât a fost și cu clipul ăsta, mă fraților, mă băieți și fete, mă dragii mei urmăritori. Vă salut cu tot respectul, cu toată stima, vă iubesc, vă pup, aveți grijă de voi și până data viitoare să fiți cu minții, să nu faceți prostii. V-am țucat, pa, pa!